Prima dată veți intra în legătură cu mine, eu vă voi cere anumite informații pentru a vă calcula indicele de masă corporală. În funcție de acesta vă pot ajuta cu mai multe informații și vă pot oferi mai multe detalii despre tratamentul dorit. Dacă vă hotărâți să veniți, sunt aici să vă ajut cu o programare. Transferul nostru VIP vă va prelua de la aeroport și vă va duce la hotel. Acesta este foarte aproape, călătoria va dura în jur de 5-10 minute. A doua zi de la venirea dumneavoastră la Istanbul, adică în ziua procedurii, vi se va face transferul de la hotel la spital, unde vi se va face internarea, va trebui să semnați anumite documente, vi se va lua sânge pentru analize, medicul va veni să vă ofere mai multe detalii despre procedură. Dacă aveți întrebări, îl puteți întreba și vi se va face pregătirea pentru această procedură. După ce sunt gata analizele de sânge, vi se va face endoscopia pentru a verifica situația internă a stomacului dumneavoastră. Dacă totul este ok, se va plasa balonul. Toată procedura va dura în jur de 15-20 de minute și va avea loc sub o mică anestezie numită sedare. După această procedură, veți fi ținut sub observație în jur de 2 ore, timp în care nutriționista va veni să vă explice dieta pentru perioada următoare, iar când sunteți gata, transferul vă poate duce înapoi la hotel. A doua zi după procedură, transferul nostru vă va prelua de la hotel și vă va aduce la aeroport. Asta înseamnă că sunteți gata să vă întoarceți acasă.